Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Liniștea era absolută. Nu se auzea niciun murmur în cameră. Nici muzicienii nu se mișcau, nici paharele nu clinchetau, nici bliturile nu îndrăzneau să strălucească. Toată lumea era concentrată asupra unei singure scene, ca și cum timpul s-ar fi oprit într-un oftat colectiv. Halil Ibrahim, ținând chitara în mână și emoția tremurând în voce, stătea în mijlocul scenei improvizate. Și în fața lui, printre mulțimea așteptătoare, Slatircoglu îl privea cu un amestec de surpriză, tandrețe și ceva mai profund pe care nimeni nu-l putea descifra pe deplin. În acea clipă, dragostea a încetat să mai fie un cuvânt și a devenit muzică. Halil Ibrahim nu a spus nimic înainte de a începe. Doar s-a uitat la ea, direct, fără filtre, fără bariere. Ca și cum ceilalți nu ar exista. Ca și cum ar fi fost într-un univers paralel unde contau doar el, ea și acea melodie, scrisă în nopți nedormite și amintiri. Primele acorduri au umplut aerul cu o delicatețe care se învecina cu sacrul. Era un cântec nou, nemai auzit până atunci, dar fiecare vers părea gravat în inima fiecăruia. Pentru că nu era doar un cântec, era o declarație, o mărturisire, o promisiune făcută cu notițe. Slatircoglu, care știuse întotdeauna să-și ascunde emoțiile în fața camerelor de filmat, nu a putut ascunde ceea ce simțea. Ochii ei au început să se umezească imediat ce Halil Ibrahim a cântat primele versuri. Și atunci vocea ei, deja plină de sentiment, a devenit și mai intensă. Nu a cântat cu buzele, ci cu sufletul. Fiecare cuvânt părea smuls din adâncul ființei sale. Și ea, fără să se uite, a primit fiecare frază ca și cum ar fi fost un secret șoptit doar pentru ea. Cuvintele vorbeau despre o iubire care transformase totul. Despre cum o singură privire era suficientă pentru a schimba direcția vieții ei. Despre cum a învățat să scrie nu cu cerneală, ci cu lacrimi și zâmbete. Și cum, chiar dacă lumea nu ar fi înțeles, el nu ar fi încetat niciodată să o aleagă. Era imposibil să nu fi mișcat. Chiar și cei care nu știau nimic despre istoria sa puteau simți că acest cântec era țesut cu fire de adevăr. Pentru că nu exista niciun artificiu, nici o interpretare actoricească. Doar doi oameni și o melodie care spunea totul. Atmosfera era ireală. Ca și cum un film romantic s-ar juca live în fața ochilor tuturor. Nimeni nu respira prea tare, de teamă să nu rupă magia. Ochii lui Halil Ibrahim nu se despărțeau niciodată de ai lui Slatircoglu. Iar ai ei, umezi și strălucitori, răspundeau cu aceeași intensitate. Era un dialog fără cuvinte, o conversație a privirilor, un dans al sufletelor care se recunosc chiar și atunci când totul în jurul lor se estompează. Când cântecul a ajuns la punctul culminant, Halil Ibrahim a închis ochii pentru o clipă. Părea să lupte împotriva unei emoții care amenința să-l frângă complet. Dar a rămas ferm, curajos. Pentru că acel cântec nu era doar pentru ea, era și pentru el. Era felul lui de a se vindeca, de a-și aminti, de a clarifica ceea ce inima lui strigase atât de mult timp. Și când ultima notă s-a stins în aer, s-a lăsat un moment de tăcere mormântală, ca și cum universul ar fi cerut un moment pentru a procesa o asemenea frumusețe. Și apoi, au izbucnit aplauze. Lungi, intense, dar totuși cu acel ton reținut care indică respect. Halil Ibrahim s-a ridicat încet, ținând încă chitara, și s-a înclinat scurt. Dar înainte de a se mișca, a făcut un pas spre locul unde stătea Slatircoglu. Fără ezitare, ea s-a ridicat. S-au întâlnit în mijlocul atenției tuturor, dar pentru ei, restul lumii dispăruse. Nu au spus nimic. Nu era nevoie. Îmbrățișarea pe care au împărtășit-o a fost răspunsul la toate întrebările, concluzia tuturor speculațiilor. A fost genul de îmbrățișare care nu se repetă.
o îmbrățișare în care două corpuri se potrivesc ca piesele exacte ale unui puzzle. Și deși a durat doar câteva secunde, cei care au fost martori la ea își vor aminti toată viața. Nu au existat declarații oficiale. Dar nici nu au fost necesare. Pentru că acea melodie, acel moment, a fost mai puternic decât orice cuvinte. După acea noapte, totul s-a schimbat. Ceea ce fusese bănuit înainte era acum simțit cu certitudine. Nimeni nu a mai vorbit despre zvonuri, ci doar despre fapte. Și peste tot, fanii ambilor artiști au retrăit acel moment iar și iar, ca și cum ar fi fost un dar care nu se termină niciodată. Rețelele de socializare erau pline de clipuri, replici extrase din melodie, imagini înghețate în care privirile lor spuneau povești întregi. Halil Ibrahim nu a mai cântat niciodată acea melodie nicăieri altundeva. A spus că este doar pentru ea. Și deși mulți au cerut versiuni, înregistrări, lansări oficiale, el a rămas neclintit. Este de Slatircoglu. Și așa va rămâne, a declarat el zâmbind. Și aceasta a fost poate cea mai pură și mai puternică declarație de dragoste pe care ar fi putut-o face. Pentru că atunci când dragostea este reală, nu are nevoie de scene mari sau de aplauzele lumii. Are nevoie doar de o inimă dispusă să simtă. Slatircoglu, la rândul ei, nu a făcut nicio declarație. Dar a început să poarte o brățară nouă la încheietura mâinii, una gravată curios cu primele note ale acelei melodii. Un detaliu care nu a trecut neobservat de cei mai atenți. Ca și cum, în tăcere, și ea ar fi vrut să spună ceva. Ceva ce nu se spune cu cuvinte, ci cu gesturi, cu simboluri, cu tăceri pline de semnificație. Și astfel, acea noapte a fost gravată nu doar în amintiri, ci și în inimi. Pentru că a fost unul dintre acele momente în care arta și dragostea se împletesc perfect. Unde un cântec devine o punte între două suflete care, în ciuda a tot, continuă să se găsească. Halil Ibrahim a cântat pentru Slatircoglu. Și a ascultat cu inima deschisă. Restul e istorie. Pascali.